Fă-ți iarna car și vara sanie. Dacă e să ne conducem de acest proverb vechi, atunci ar trebui deja să facem rezervări pentru vacanța de Crăciun. Mai ales că acum prețurile sunt mai mici. Agențiile de turism oferă reduceri de 40%. Nici nu s-a terminat bine vara că agențiile de turism ne îndeamnă să ne pregătim bagajele pentru vacanța de iarnă. Cei care vor să aibă un Crăciun de poveste, să se bucure de multă zăpadă, mâncare bună și relaxare, pot să aleagă o vacanță la munte în România. Prețurile pornesc de la 69 de euro și includ transportul tur-retur, cazarea pentru 3 nopți și 4 zile, asigurare medicală, dar și câteva excursii. Avem niște excursii, cum ar fi cetatea Râșnov, castelul Peleș-Peleșor și castelul Dracula. Plus la toate vizitează și centrul vechi al Brașovului. Dacă preferați Bulgaria, agențiile vin cu oferte care încep de la 160 de euro pentru 5 nopți de cazare la un hotel de 3 stele, iar pentru un hotel de 5 stele va trebui să scoateți din buzunar 260 de euro. Dacă vreți să alunecați ușor pe pârtie și să savorați priveliști de vis, optați pentru Austria, Elveția sau Franța. Prețul începe de la 1000 de euro de persoană. Ai inclus zborul din București, cazarea 6 nopți, 7 zile și alimentația mic dejun. În Europa, începând cu luna noiembrie, încep piețele de Crăciun, care este o perioadă foarte, foarte frumoasă și prețurile sunt încă destul de mici. Anturaj deosebit, fiecare oraș se întrece în amenajare. Se poate de procurat lucruri specifice sărbătorilor, jucării, anumite dulciuri, idei de cadouri. Până la mijlocul lui decembrie, prețurile sunt cele mai joase. O destinație mai puțin solicitată este Andorra, o țară de mărimea unui oraș aflat între Franța și Spania. Turiștii noștri încă nu au prins gustul Andorrei, pentru că este foarte ușor de ajuns acolo, se poate de zburat la Barcelona și se face transfer. Este o țară care oferă zonă fără taxe pentru cumpărături. Avem pachete care încep și de la 600 de euro. În seara de Crăciun, pentru atmosferă de basm și o cină cu bucate alese, trebuie să mai cheltuiți ceva bani. În România, Bulgaria și Ucraina, în jur de 30 de euro, iar în Austria, 80 de euro. Fac în stilul tradițional, cu unii implică valorile lor tradiționale. Părinții își pot duce iarna copiii în Laponia, cunoscută drept țara lui Moș Crăciun. Munții plini de zăpadă, spiridușii și renii sunt doar o parte din atmosfera magică. Prețul pentru călătoria în Laponia începe cu 1000 de euro pentru o persoană. Familia lui Moș Crăciun, facem cunoștință cu ajutorii lui Moș Crăciun. Sunt și foarte multe ateliere de creație. Dacă vreți să vă petreceți sărbătorile de iarnă într-un loc exotic, puteți opta pentru Dubai. Un sejur de 7 nopți și 8 zile într-un hotel de 3 stele pornește de la 450 de euro și include zborul tur-retur din Odessa și micul dejun. Pentru o vacanță în Sri Lanka veți achita în jur de 700 de euro de persoană. Aici este inclusă masa de micul dejun, zborul, cazarea 7 nopți 8 zile, asigurare medicală și transferul până la hotel. Cei care își fac rezervările în septembrie pot beneficia de reduceri de până la 40%.